ascultat strigătele, m-a scos din groapa penirii, din frândul morcine. Mi-a pus picioarele pe stâncă și mi-a pus pașii. Mi-a întărit pașii. Femeia aceasta și-a pus încrederea în Domnul Iisus Hristos. Și a zis, mă duc să mă ating de Hristos. Și atunci când mă voi atinge de El, Hristos Domnul mă va vindeca, lăudat să fie Domnul. Haideți, ridicați pe picioare. Și aș vrea să facem o rugăciune dacă crezi cu adevărat că Hristos Domnul are putere în seara aceasta să coboară și să vindecă în adunare. Spune Domnului, pune mâna ta pe inima ta și spune, Doamne, spune Domnului în seara aceasta, Doamne, mă doare ochii, Doamne, mă doare rinichii, Doamne, mă doare ficatul, Doamne, am tensiune, Doamne, am diabet, Doamne, am depresie, Doamne, nu pot să mai mă rog, Doamne, nu pot să-mi frânesc gura, Doamne, nu pot să-mi frânesc gura, Doamne, Doamne, nu pot să mai văd pe sora mea, Doamne, nu văd pe fratele meu, nu pot să-l mai văd, îl urăsc, Doamne, nu pot, Doamne, să-l mai văd, spune Domnului. Și dacă crezi că Hristos poate să coboară în biserică, Hristos va coboră și Hristos se va atinge de tine. El are putere să coboară în adunare. Aleluia! Pentru că El este Dumnezeul prezent aici. El are putere în momentul de față să se atinge de tine. Dar roagă-te! Poate ai alergat la doctor, poate te-ai crezut în om, dar în seara aceasta te provoc. Încrede-te în Domnul și El se va atinge de tine. Glorie! El îți va da liberare. Aleluia! Dar spune, Doamne, Doamne, mă încred în Tine. Până astăzi l-am încrezut în oameni, în doctor mari, în banii mei, în averea mea, dar de astăzi ai milă, mă Doamne, încred în Tine. mă încred, Doamne. Spune Domnului. Și Hristos Domnul va coborâ. Va coborâ, te va mângâia. Spune Lui ce te apasă. Aduceți aminte de omul care cerșea de mine. Când s-a apropiat Hristos Domnul de el, l-a întrebat, ce vreți să-ți fac? El a răspuns, Rabunii, Rabunii, vreau să-mi capăt vederea. Spune în seara aceasta și tu, Rabunii. Știi ce înseamnă Rabunii? Învățătorule. Spune în seara aceasta, învățătorule, Domnul meu, coboară-te la mine. Spune, coboară-te la mine. Ne rugăm și pentru fetița de 3 ani. Cu siguranță ea n-are păcate. N-a păcătuit. Dar credem că Domnul are putere să coboare și la ea. Ne rugăm să se atinge Domnul de copilul acela. Să se atingă Domnul de el. Ne rugăm Domnului. Ne negați să ne atingă. Ne preghem și ala asigură. Doamne Iisus, la noi te-am auzit de Tine, noi te cunoaștem, ești cu noi, ești